Cu poarta deschisă prost, eu sări gardul. Așa că dă alcoolul dăunează grav sănătății. Nu întinde mâna că eu nu beau de asta. Nici eu. Asta nu-i bună. Dacă vineai și tu cu un Jack Daniels, cu... Nu... Răchiu. Și ce știi dacă e răchie? N-ai făcut ceva porcării pe acolo, ai pus oțet. Oțet cu vodka, cu spirit pe acolo. E salată. Țigări nu vă dau dacă nu... Nu, că te dau eu dacă vrei. Dar a mea e cu noduri. Are noage? Păi da. Hai, neștit. Păi stau liniștit și mânecând, că mă aici încalci legea aici, nu e... Aici e o instituție privată, deci... Da cui? A cui? Deci ce tău, de când l-ai cumpărat? De ieri. Aici domnul Băsescu e șef, nu noi. Eu știu. Eu sunt cu el. Pule, Eu dar sunt contra lui Ponta. Păi și eu sunt contra lui, dar îs cu Băsescu pe pământ. Cât cer pe bățul ăsta? Cât îți dau pe bățul ăsta? Dacă sar cap, ți-l iau. Dar parcă mai era cineva aici. O plecat? Mai era cineva aici. Dincolo erau ciobanii cu ele. Da, știu. Și din coace ta era unul cu o vestă continentală. Poftim? Era unul cu o vestă continentală, unde-i? Dar ce pește-i prins? Ce pește sunt ăștia? Da, somotei am prins la sistem și după aia am venit aici pe Timiș. Unde ai prins pe ăștia? La baltă, bași pula. Ce baltă? Aici, unde? Auzi, ia prinde, strânge în mână, să vezi ce frumos ce caută. Ce faci, filmează? Nu filmează. Pula că dau voie. Ce să făcut? Fraiere, stai, ce vrei să faci tu, eu l-am fumat de mult. Oricum asta intră pe YouTube, știi, nu? Da, și? Cum și? Și dacă îți arăt așa? Păi poți să arăți așa, eu mi-arăt pula și tot una e. Dar ce pește sunt ăștia? Minuni. Minunile cui? Al lui Ponta? Minunile prostului. Că dacă erai prost, nu erai aici pe Timiș. Bă, voi ați venit să faceți ceartă cu mine erai și sau tu în direct. care-și Știi că în România numai omul prost conduce. Bă, trebuie frate. Care-și Până când? Stai jos și pescuiește. Ce? Dar ce-i Timișul tău? E Timișul tău? Măi, ce răpușcă, stai liniștit, eu așa l-am fumat de mult. Cum le-ai fumat că tu te uiți la mine ca la circ? Eu prost ca tine am pus la încercare. De a doua zi mă căutau pe Google. A ce pește sunt ăștia? Pula mea, nu. A nu, că e bă în Timiș. De când porți pulă, tu n-ai văzut din aia. Du-te. Bicicleta asta e de vânzare, dau un pachet de țigări pe ea. Să vezi ce bicicletă dau eu. N-ai cum. Stai numai liniștit. N-ai cum. Poftim? N-ai cum. Stai jos că uite, să-ți trage la plută. Băgere! Stai numai liniștit. Eu n-am pula mea să te trag. Bă, fraier, ce-ești prost? Hai, du-te pescuiește că... duplicat unghițela mea. Du-te bă, pescuiește că... Stai numai liniștit să vezi că nu pleci tu de aici. Salut!